calar. See me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. Face, Doamne, prunele, să umplem cazanele, să curgă rachio pe țavă, să beau cu mândruța dragă. Bă, să vă zic cel mai tare, poate. Ce reprezintă o linie frântă în mișcare? Un șarpe, dar o linie dreaptă. Un șarpe beat. Ia-mi 5 de și azi niște caz. 400 de grame de naftalină de puritate 89,6% se obțin prin nitrare 387,52 grame de alfa-nitronaftalină. Să se calculeze randamentul reacției de nitrare a naftalinei, vă rog. Rog olimpicele să tacă. But first, let me take a selfie. Zali, spune și mie despre izomerica heptanului, cum stă treaba? Păi, depinde din ce punct de vedere privim problema, pentru că pot fi de mai multe feluri, pot fi izomeri de... Underground, indie, cred că știi. Underground? Underground folklore, underground folk, underground folklore, underground. Illuminati, știi? Da, normal. Triunghiuri. Da, o să-i fac o poză, am un aparat. Aici, de la ok. Nu cred, deci nu cred, sala de festități la 6:30, 6:30, cu dezbate, nu e dezbatează la 6:30. Ce e? Evenimentul ai peste o săptămână cu Remus, ți-am mai spus să nu mă deranjezi când sunt la ore. Deci nu pot să evenimentul ai săptămâna viitoare. Lasă-mă puțin, deci mai am 3 oameni, Devenind catalogi la zile aurului, catalogi la zile nervului. Trebuie să dau cu toate telefoane, cred că sunt gata, ora în maxim 2 ore. Deci, în maxim 2 ore. Mulțumesc. Și dumneavoastră pe sala de fix la 6:30, imposibil, deja dată. La început ne vedeam unii pe alții ca și când am fi niște Bufoni, sportivi, întârziați, pesimiști, populari, narcisiști, rebeli sau olimpici. Ce s-a schimbat? În doar un an, eu am devenit lăsăristă, tu ai putea.